Uite cum să mănânci mult și tot să slăbești. Nu trebuie să mănânci 1000 de calorii ca să slăbești, iar dacă știi cum să te alimentezi corect, nu o să te îngrași niciodată. Uite, 3 lucruri pe care să le faci ca să slăbești începând de mâine. Sau de azi. În primul rând, efectul termic al alimentelor trebuie luat în considerare. Asta însemnând că ceea ce mănânci tu necesită energie pentru a se digera. Adică arzi calorii în timp ce mănânci și nu doar în timp ce mănânci, ci în timp ce ți se și digeră mâncarea. Iar proteinele au cel mai ridicat efect termic, adică între 20 și 30%. 2. Masa musculară te ajută să slăbești mai rapid. Dacă ai masă musculară, arzi mai multe calorii stând degeaba pentru că mușchiul necesită mai multă energie pentru a rămâne pe corpul tău. De asemenea, trebuie și stimulat pentru a rămâne, stimulat cu greutăți. Nu contează dacă te antrenezi de acasă sau de la sală, însă este important să o faci frecvent, de 3 ori pe săptămână minim, din nou cu greutăți. Și al treilea lucru, secretul pentru a slăbi în timp ce mănânci mult este să mănânci în volum. Atunci când mergi la restaurant sau îți gătești acasă, să ai o masă bogată în volum, însă slabă în calorii. Cum sunt fructele și legumele, pieptul de pui. Aici trebuie să faci puțin de research, însă așa reușești să slăbești fără să te înfometezi. Dacă vrei să înveți cum să slăbești sănătos, fără diete restrictive, lasă-mi un follow.